Bun găsit, doamnelor și domnilor. Discutăm în această seară despre ce se mai întâmplă în Galați. Invitatul meu este viceprimarul municipiului Galați, domnul Sorin Enache. Bună seara, bine ați revenit la noi. Bună seara și bine v-am regăsit din nou. Ați fost în vacanță? 5 zile. Da, 5 zile, ați reușit să... Că acum zic că cam toată lumea, mai prindem un moment propice și mergem... Direct pe relaxare. Direct 5 zile baterii. În care da, doar m-am odihnit și mi-a prins bine. Și acum ați venit cu chef de treabă. Că da, sigur, cu energii proaspete. Proaspete încât ați avut, adică ați avut nevoie de energie în ultima ședință a Consiliului Local, că a fost un pic de circ. Zic, eu nu știu de ce Dumnezeu s-a întâmplat acolo o discuție prelungită, până la urmă, pe marginea cumpărărilor terenuri de către oameni care le-au avut până acum. Le-au folosit, au plătit datorii pentru ele și nu știu ce s-a întâmplat. S-a blocat cumva și ședința a fost, până la urmă, monopolizată de subiectul ăsta. Care e misterul? De ce trebuie? Așa erau oamenii prea odihniți, veniți din vacanță și au zis să ia să-mi pasă. Așa este. Acele proiecte, au fost 21 de proiecte pe ordinea de zi, care totalizau în jur de 837.000 de euro, bani pe care primăria i-ar fi încasat și i-ar fi putut folosi la alte investiții. Acele persoane care au solicitat achiziția acelor terenuri sunt oameni de afaceri, persoane fizice care au diverse construcții. Unii chiar au depășit aproape 20 de ani de când au aceste construcții, la care au plătit și redevență pe concesiune, iar oamenii vor să facă investiții în continuare și ar vrea să fie proprietar pe teren. Și, practic, au fost de acord să plătească sumele stabilite odată, plus au fost și 4 proiecte în care sumele nu erau doar ca stabilite doar ca și preț de început, deci era vorba de licitație. Adică, da, erau aceste proiecte, au fost incluse pe ordinea de zi a treia oară. Cred că cel mai celebru proiect era cel care deja persoana avea o hotărâre judecătorească definitivă și irevocabilă prin care obliga primăria municipiului Galați prin primar să ducă la îndeplinire vânzarea, adică să emită o dispoziție, o hotărâre prin care să se vândă acea bucată de teren. Eu vă povestesc aceste detalii pentru că practic nu au niciun motiv colegii noștri. Sau mai bine zis, motivele cred că sunt doar cele de partid, iar dacă ați observat, vor să iasă în față un pic așa cu... Gândiți-vă că nu sunt primele hotărâri de vânzare, deci au mai aprobat. Au înțeles o perioadă că acele sume vor fi folosite pentru achiziționarea unui studiu de fezabilitate pentru nou spital municipal. Și atunci a fost o concordie, a fost o înțelegere, chiar ne-am bucurat. Iată că intervine din nou politizarea. O să vedeți, noi în Consiliul Local, cel puțin grupul PSD, evită orice fel de polemici pe argumente politice. Și, practic, acestea sunt proiectele pentru Galați, pentru gălățeni și, culmea, pentru oamenii de afaceri, acel segment care votează în mod constant mai mult cu PNL decât cu PSD. Să nu vorbim despre culori politice. Eu cred că în Consiliul Local, singura politică ar trebui să fie cea cetățeanului, până la urmă că acolo sunt aleși urbei, ei sunt trimiși de către gălățeni și atunci cred eu că trebuie să dispară culoarea politică. Absolut. Și toată lumea, toți consilierii locali ar trebui să fie bine pregătiți în primul rând în problemele care țin de proiectele municipalității și nu numai și să facă ceva pentru bine gălățeni, lăsând la o parte nu știu ce ambiții care nu și-au rostul. Bun, am văzut că la începutul anului școlar ați fost prezent la liceul Dunărea, un liceu care cred că și acum se află în într-o amenajare, că s-a lucrat acolo toată vara din ce am văzut trecând pe stradă. Deci v-ați dus tocmai acolo, nu v-ați dus undeva unde era totul gata, tăiat panică și ați... Am ținut neapărat să ajung la liceul Dunărea. Acest liceu face parte din cele 17 proiecte aflate în implementare, proiecte de modernizare, de eficientizare termică cu bani europeni, parțial și modernizare cu bani de la bugetul local. Am fost totuși plăcut impresionat de buna înțelegere care a funcționat între conducerea liceului, părinți și elevi, astfel încât în această unitate școlară s-au desfășurat lucrări ample de modernizare,
concomitent cu desfășurarea cursurilor. Față de alte unități unde au fost probleme, aici s-au găsit soluții. Și adică am vrut... Deci, practic, elevii erau la cursuri și într-un clasă alăturată se punea parchet, iar ei după ce învățau. Să dau un exemplu. Doamna așa. Director, împreună cu profesorii, au făcut un plan în care au stabilit de unde să înceapă lucrările și au păstrat câte un etaj liber. Adică vreau să apreciez faptul că se pot găsi soluții de a se desfășura cursurile dacă se dorește. E adevărat, poate eficiența nu a fost maximă și ritmul de desfășurare al lucrărilor, dar dacă există înțelegere, se îmbină, până la urmă și modernizăm și școala, deci această școală nu a mai fost modernizată niciodată, deci nu au mai fost lucrări de investiții acolo. Și am trimis un mesaj de susținere pentru conducere, pentru profesori, pentru părinți și pentru elevi. În general, dacă comunicarea funcționează între acești actori, se depășesc toate problemele și am pus accent pe sintagma care mie îmi place foarte mult, de a face front comun. Deci, domnilor, noi am atras fonduri europene să modernizăm o școală, împreună cu profesorii. Încercăm să găsim soluții pentru a desfășura acele lucrări. Nu dorim rău. Efectiv. Mai sunt școli unde știu că părinții au făcut un pic de greu. La școala... Poate, domnule, aici, la noi, ori învățăm, ori lucrăm, ori... Da, păi aici era un exemplu negativ. La școala 28 s-au dus direct la un ziar așa. Din Galați. Cu noi nu au vorbit, cu conducerea foarte puțin, deci ei au căutat o soluție în presă. Ceea ce... circ, da. Nu am înțeles demersul. Demersul era unul să ne punem la masă și să găsim soluții de comun acord, ceea ce s-a și întâmplat. La ora actuală, cursurile pentru gimnaziu s-au relocat în clădirea liceului Racoviță, tot așa, prin înțelegerea între directori, între profesori. Dacă există comunicare, se face, până la urmă, beneficiar elevul gălățean. Așa este. Trebuie să găsim soluții, că copiii noștri merg la școală, bun, e mai greu aici, dar după aia o să aibă la final o sală de clasă moderne, absolut. Condiții, căldură, eu știu, aer condiționat și ce mai trebuie pe acolo să fie totul în regulă, că ne place să ne uităm la școli moderne, dar parcă nu vrem să avem și noi. Da, e un paradox. Adică ne opunem la ce e bine pentru noi și vreau să spun și să atrag atenția că noi nu începem lucrările forțat. Deci noi până nu avem acordul directorului unității școlare și a inspectoratului școlar, nu demarăm lucrările. În momentul când ei stabilesc cum își organizează cursurile, abia atunci dăm ordinul de începere a lucrărilor. Bun. Ce am înțeles eu că... Mă rog, până acum parte din terenurile de sport de la școli erau folosite și ca sursă de venit, să zicem, pentru școală. Adică mai veneau unii, se strângeau 10 băieți, jucăm un fotbal, dăm un ban și jucăm acolo. Înțeleg că au fost discuții și din partea părinților, poate și alocatorilor blocurilor din zonă. Și se pare că nu se va mai merge pe practica asta și că se vor face niște terenuri, mă rog, adică să joace în altă parte. Ați avut, eu știu, probleme legate de reclamații de la părinți, că acum tot ați fost la școală, da, spun, domnule, da. Se joacă aici, copilul meu nu se joacă fotbal, joacă altcineva? Sau... Da. Nu am avut reclamații. Aceste baloane da. Provin din niște parteneriate de mai bine de 10 ani. Ele nu mai sunt pe lege la ora actuală, datorită codului administrativ care s-a modificat și practic ar trebui desființate, treptat. Să nu se mai închiriez. Da. Auziți-mi ceva, nu știam exact și zic, hai să vă întreb. Știu că ați pus accent pe modernizarea sărilor de sport. Avem câteva școli care beneficiază de niște săli, cum vezi în filme și e bine că sunt filme și la mai... Da, cea mai frumoasă sală la ora actuală ne mândrim că e aici de la școala 28. A zis asta acolo unde erau probleme, dar... Da. Și facem demersuri pe lângă doamna director să putem pune la dispoziție și cluburile sportive în perioada în care nu sunt afectate cursurile, deoarece sala este modernă, este o sală de competiție, poate primi concursuri, este omologată și chiar are cele mai bune condiții pentru sport. Un lucru bun. Aș vrea să ne întoarcem un pic în atmosfera de vacanță. Noi am discutat într-una din emisiuni despre modernizarea parcului de la Turnul TV și acolo... piesa de rezistență era acea roată. Acea roată uriașă. Care o să pară și mai uriașă fiind cocoțată pe dita mai dealul. Ce se întâmplă cu parcul de la Turnul TV? Acum nu arată ce-i drept acum, nu prea mai arată parc.
Oamenii au distrus mobilierul de acolo. Unica, nu înțeleg, da. Dar l-au distrus. Asta este... Să mai duc unii cu căței, ar vrea și un loc. Băi, faceți și nou un parculeț, să ducem căței și s-a cam... Adică cam e nevoie de investiție. E nevoie. Iată că suntem, ne aflăm într-o etapă superioară. Deci am aprobat caiete de sarcini, indicatori tehnico-economici, valorile pentru acest proiect. Acum, iată, ne aflăm într-o etapă superioară, adică am lansat la licitație acest proiect. El va avea un termen de... Deci va fi cu proiectare și execuție și va avea un termen de 12 luni. Pentru, da, avem acolo, vom avea și un luciu de apă, o fântână arteziană, vom moderniza mobilierul urban și, bineînțeles, vom avea această roată a orașului, care este dorită, este nevoie, va fi un punct de atracție. Ea pentru... va fi într-un parteneriat public-privat, ceva de genul ăsta, sau va fi a primăriei? La ora actuală, când vorbim, să știți că inițial am avut intenția de a o achiziționa noi și a o da în administrare la o entitate gen gospodărie urbană, dar căutăm o soluție pentru a face un parteneriat, deoarece este vorba de un business, este vorba de o afacere și să punem la dispoziție acel teren amenajat cu o platformă corespunzătoare, cu utilități, iar cine dorește să amenajeze o roată și să o administreze ca afacerea proprie, probabil că va participa la o licitație. Și am scăpat și de niște costuri. Cred că panorama o să fie interesant acolo, zic. Sigur că da. Mai jos e Parcul Aventura, sau cum îi spuneți, nu știu, că unde e uzina de apă, eu știu, un parc. Da. Tirolienii, cu ce o fi pe acolo, cu teren accidentat. Se construiește în continuare acolo, da? Se lucrează. Da, lucrurile merg, da, sunt în termen și iarăși va fi un loc unde gălățenii își vor petrece timpul liber, un loc neconvențional, așa, adică cu... cum se cheamă? Utilaje, mai rămân și aparate, da, am înțeles, nu? Utilajele vechi după la zila de apă sau ce erau pe acolo, nu? Da, așa, da. Vor folosi pentru rampe de role, pentru... Nu, n-am fost să văd, dar din ce am înțeles și dumneavoastră, rămân măgăbaile astea pe aici, așa, dar interesant, pentru că practica este o bucățică din istoria industrială a Galațiului, cumva, ca asta e. Și atunci văd și tineri, uite, dom'le, cam ce agregate, ce utilaje ne aduceau apă în case. Da. După cum ați observat, există această nevoie de a petrece timpul liber și iar Street Food Festival cred că a demonstrat încă o dată prin aglomerația, prin lipsa locurilor de parcare care au fost în zona grădinii publice, a fost un eveniment de mare succes. Da, trebuie să mai găsim și alte locuri unde să avem, să putem să desfășurăm evenimente de calibru. Vom desfășura evenimente și la plaja Dunărea. Acolo am văzut că au fost niște serii, discotecă în aer liber, jazz, cumva, spunem, folk, da, urmează. E bună că acolo e spațiu mare și chiar dacă nu mai e sezon, că acum nu mai poți să faci o baie în bazin, că e rece afară, dar să organizezi un spectacol, merge. Merge și avem condiții. Da, și cu Street Food, într-adevăr, a fost o treabă bună, dar cred că trebuie un spațiu mai mare, zic eu. Pentru că oamenii se duc... A fost neîncăpător. Da. Grădina publică, ea pare mare, dar uite că tot asta părut mică. Acest mix de show culinar amestecat cu muzică, cu entertainment, deci a fost de mare succes. Oamenii au văzut, au participat la un spectacol, au servit masa în condiții neconvenționale, au făcut tururi ghidate culinare cu șef. Am observat, cred că ți-ai instruit pe cei de la firma de pază, că parcă în prima dată s-au uitat urât la cei care se jau pe iarbă. Ce faci, domne? Ți-ai luat, nu știu, castronul cu scoici și mănânci pe iarbă. Stai, domne, că pe afară cam așa se face. Așa se face, ne așezăm, că iarba e până la urmă pentru noi, nu să ne uităm la ea. Mai stăm, doar nu stricăm, nu săpăm. Și am văzut că n-am mai zis nimic. Da, sunt reminiscențele din mentalități din trecut în care omul când se așeza pe iarbă făcea și ravaj. Dar acum tinerii și oamenii sunt, trebuie să recunoaște, s-au făcut progrese mari, altfel îngrijesc și au grijă de mediul înconjurător. S-au făcut progrese. Asta a fost o chestie bună și chiar am observat că asta era problema. Venea câte un pazin de acolo sau agent de la firma mai pazin. Dom'le, nu-i voi, vedeți că sună poliție, luați amendă. Stai, domnule, un pic, m-am așezat și un pic, mă încarc cu energia pământului, da. În fine, asta e un punct bun, că nu a mai fost... E un factor stres, am până la urmă. Da. Vii să te bucuri de un pic de muzică și de... bun. Ce am mai văzut eu la... Că aveți spun proiecte, parcă era vorba de
ruina din centrul Galațiului, Palatul Gheorghiu, cum știm, care nu se știe ce s-a întâmplat cu ei de-a lungul anilor, a servit și adăpost pentru oamenii străzii și s-au mai strâns. Blocat și în justiție de și... un proprietar acolo cu, e, cu enclavă. Păi se întâmplă și chestia asta. Poate găsești o chichiță, poate obligi primăria să ți-l cumpere cu nu știu ce preț vrei tu și tot așa, că așa e, am înțeles, mai practică. Chiar a reușit, chiar a reușit. Până la urmă, bun, îl refaceți, da? Îl refacem și la fel, suntem într-o etapă superioară, clar, deci a fost lansat la licitație proiectul de execuție, deci proiectare plus execuție, un proiect de 17 luni, din care 4 luni va fi pentru proiectare și aici avem, avem timp în PNRR. Așa, deci, avem deci, finanțare din deci, PNRR. Deci veți da o față nouă Palatului Gheorghiu, el va arăta probabil așa cum te să arăte și banii pentru proiectul ăsta? Vin din PNRR, da, ei, contractul încă nu a fost semnat, de aceea am lansat licitația cu clauză suspensivă, e vorba de 17,5 milioane de lei, în care vom reface fațadele care au front stradal din Domnească și Gamulea, iar în interior, deci le vom reface, le vom recondiționa așa cum sunt ele, iar în interior vom construi un corp nou, compartimentat, care va beneficia de instalații termice, instalații electrice, deci surse va fi, alternative. Va fi de locuibil, cum ar veni. Locuibil? Care e destinația lui? Bănuiesc că v-ați gândit, noi îl facem, îl punem pe picioare cum ar veni, exact, dotăm cu tot ce trebuie, căldură, tot utilități. Ce faceți cu el? Adică, deci, această clădire va fi destinată unor clustere de IT, practic vor veni niște firme care se ocupă cu IT-ul și vor beneficia de chiria de spațiile acelea pentru a le folosi. O să facilități din partea primăriei? Sigur că da. Da. Noi mai avem un proiect pentru dotarea acestui corp. Este acel proiect cu, în parteneriat cu Universitatea Dunărea de Jos și cu Universitatea Danubius, care se referă exact la clusterele de IT, dar acolo sumele obținute vor fi destinate dotărilor. Deci cu adică, servere, cu adică tot ce ține de IT. Da, un exemplu, un etaj la are Danubius, unul din de jos, sau vei, domnule, noi venim cu servere. Vor beneficia și ei de acces în aceste spații destinate pentru dezvoltarea tehnologiei informației și comunicațiilor. Asta este un lucru bun, până la urmă. Deci, nu... Super bun. Era vorba de un proiect prin care să mai faceți câteva parcări. Nu vorbesc de parcările care au fost proiectate cumva printre blocuri. Erau parcări supraetajate, nu sunt mai bun. Parcare era una de la subterană la spitalul de copii. Și am zis, bine, unde o faceți la spitalul de copii, că nu prea e spațiu pe acolo. Avantajul parcărilor subterane este că putem conserva spațiile existente la suprafață. Deci, practic, vom intra sub acel parc. Iar parcul vom conserva, îl vom moderniza cu alei, cu pietonale, adică proiectul cuprinde și construcția parcării subterane pentru 162 de locuri și reabilitarea parcului de la exterior cu alei de acces, cu peisagistică, cu tot ce ține de încărcare electrică. El va fi afectat în momentul când vom începe săpăturile. Și la fel suntem într-o etapă superioară, deci deja e lansat la licitație această lucrare, tot cu proiectare și execuție, cu termen de 20 de luni pentru execuție și 6 luni pentru proiectare. Deci parcarea va avea și stații de încărcare electrice? Da. Clar, da? Da. Pentru că am văzut, sunt câteva puncte de unde poți încărca mașina, pui în parcările din Galați, în special pe Siderurgiștilor, am văzut. Da. Pe la trecere pietoni și acum zic că și într-o parcare, dacă faceți una nouă, bun, hai să zicem că la parcarea de la Ancora de acolo nu prea erau mașini electrice, nu știu dacă acolo există, cred că nu există stații de încărcare. Sunt. Da? Și sunt. Acolo, sunt. Avem 10 stații de încărcare. Ah, super. Ei, și atunci asta fiind nou ar trebui, că mai sunt oameni și mai au câte o mașină electrică sau hibrid și hai să beneficiem de... Este o explozie de achiziții pe mașini electrice, deci ele vor fi necesare și nu vor fi suficiente cele pe care sunt acum, iar în ședința trecută am modificat un proiect de modernizare a unor străzi și de achiziție a unor mijloace de transport. Avem acele autobuze electrice
și am adăugat încă 45 de stații de încărcare. Bun, dacă am vorbit despre siderurgiștilor, care arată bine, arată, da. Clar, de aici n-ai ce să comentezi. Ce facem cu Coșbucu? Coșbucu acum începe să sufere. El mai arată cum arată, începe să mai lase asfaltul. Cred că s-ar impune și aici. Ceva din ce am mai prins eu așa pe surse, ar fi într-un viitor, dar nu se știe, apropiat sau depărtat, îmi spuneți dumneavoastră. Da. Păi vestea bună e la fel. A fost lansat și acest proiect în licitație. Deci e clar că zarurile au fost aruncate. Proiectul va primi finanțare pe Angel Salini. Încă nu a primit-o, dar am lansat licitația cu clauză suspensivă și aici va fi renovată strada integral și subteran și suprateran. Deci întâi vom renova toate instalațiile de alimentare cu apă, instalațiile electrice, cablurile vor fi coborâte în subteran și apoi vom ieși la suprafață pe carosabil cu piste de bicicletă, iluminat și bulevardul Coșbuc își va relua funcționalitatea de demult, un bulevard larg și va fi un debușeu pentru circulația din orașul Galați. Acolo cred că e mult de, este mult de și adică eu văd cum a fost la astea mai mici. Coșbuc este foarte larg, poți să intri cu un avion mai mic pe el, așa, și închipui ce-o fi și ca rețele de canalizare acolo. Dacă refaceți și infrastructura plecând de acolo, cred că va dura câțiva ani. Da. Adică da. Asta e clar. Da, până la urmă, da, e bine pentru... E un proiect de suflet, e un proiect mare. Dar eu un proiect de suflet, cred că o să încheiem cu acest subiect, e strada domnească pietonală. Asta e o chestie, cred că, nu numai proiect care ține așa de o mulțumire sufletească a dumneavoastră, dar cred că e dorința ascunsă a multor gălățeni. Pentru că toți spun, am fost în concedii. Poate în alt oraș, poate afară. Și am văzut, efectiv, străzi pavate, frumos, cu cărciuni pe stânga, pe dreapta, cafenele, poți să bei o cafea dimineață și te bucuri de... Da, ăsta e și obiectivul nostru. Bun, după când se va... Adică... Deci eu cred că, dacă nu săptămâna aceasta, cel târziu, săptămâna următoare, va fi lansat în licitație și acest proiect și atunci, clar, zarul se aruncă, vom vedea cine vine la licitație și... Clar, vom avea cel puțin 12-14 luni pentru execuția acestui proiect, care va fi o continuare a acestei zone de petrecere a timpului liber, care s-a format în weekend la Spicu. Da. La Spicu e bine, că am discutat cu oamenii și chiar e ok. Se ridică popicii acolo, sper să nu se lași mașinile peste noapte, că acolo rămâne. Așa, și în rest copiii se joacă și ăștia mai mici. Și am plus și noi am participat cu acele programe Urban is Fun, în care au venit oameni, au venit cu animație, cu pe picioarece, cu muzică. Am votat și acel regulament în care am permis artiștilor independenți să vină și să cânte, să performeze pe domeniul public. Încet cu încetul începem să trăim și noi la alt nivel, adică să avem și un timp liber de calitate. Iar pe strada domnească, clar vom avea acele instalații de blocare a traficului din gării, până în gării acolo, și vom, știți că avem și proiectul de parcare subterană în Eroilor, în fața primăriei. Acela deocamdată încă se mai lucrează la documentație. Acum, cred că e mult de muncă. Și da, va dura, dar va face parte din, cum se cheamă, din proiectul global de redare a străzii domnească pentru petrecerea timpului liber, cu terase, cu parcuri, cu... Da. Curios să văd cum a ieșit acolo. Da, ideea e bună. Vii la primărie, nu mai stai să-ți parchezi mașina pe unde apuci. Corect. Da. Plus că avem și prefectura, acolo avem și teatru dramatic, sunt mai multe instituții, da. Și va fi de mare folos. Oricum, un eveniment care a scăpat atenției publice a fost că acum două zile s-a semnat un contract de finanțare pentru două creșe la Compania Națională de Investiții. Deci fondurile vor veni de la guvern, vor veni, mă rog, e o combinație, un mix de finanțare. CNI-ul preia și duce proiectul. Ideea că se vor face două creșe. Una de, da, una, o creșă mare de 11 grupe, adică 110 copii, iar cealaltă o creșă mică, așa sunt denumite prin proiect de CNI, proiecte tip.
Da. Așa, de, cu patru grupe, deci practic pentru 40 de copii. Deci a însemnat contractul de finanțare, e clar, intrăm în etapa superioară de trecere la lucrări. Asta la... Nu știu, din ce am vorbit cu tinerii din Galați, e lipsă de creșe. Adică e problemă. Să prinzi repede un loc, să te duci repede, să te înscrii că... Da. Chiar am avut date, parcă zic că le-am mai dat în altă emisiune, dar e foarte important să știm că la capitolul grădinițe se estimează ca în viitorul apropiat să rămânem cu ele goale, cu spații goale, dar pentru creșe nevoia este continuă de încă și mai multe creșe. Asta e un lucru bun. Deci două sunt cu contract semnat, două sunt în evaluare. Deci avem patru creșe pe finanțare prin PNRR. Așa, mai avem și investiția din Alexandru Ioan Cuza acolo, din casa aceea veche, pe care deja acolo e demarat proiectul, da. Tot pentru creșă. E bun, e central. Așa. Da, oamenii vor, tinerii nu mai au unde să-și ducă, cum era înainte, duceai la mama, duceai la tata. Acum e mai greu, e mai greu cu părinții. Costă mult, da, da. Te costă o bună de nu știu. Iar tineretul căsătorit este activ. Vrea să-și lase copilul la o creșă, să știe că e în siguranță. Avem foarte multe cereri pe creșă. E un lucru bun. Noi am cam terminat timpul alocat emisiunii de astăzi, dar probabil că o să mai dezbatem subiecte bune pentru Galați, proiecte într-o altă emisiune. Mulțumesc pentru prezența. Și eu vă mulțumesc. Cam atât pentru astăzi. Rămâneți pe TV Galați. Seara bună!